mulțumesc presei că de o săptămână tot au făcut cunoscut că astăzi la ora 16:30 în sala municipiului Focșani vom discuta bugetul anului 2015. Din acest motiv o să-i dau cuvântul doamnei directoare economice, Carmen Grosu, o să vă prezinte proiectul pentru anul 2015, după care vom purta niște discuții legate de acest buget pentru acest an. Vă mulțumesc frumos și dau cuvântul doamnei director economic. Bună ziua! Bine ne-am reîntâlnit la o nouă dezbatere publică a bugetului pe anul 2015. Bugetul, așa cum știm cu toții, este un instrument de planificare a veniturilor și a cheltuielilor unei comunități, iar prin acest buget, Consiliul Local, ca urmare a politicilor pe care dorește să le impună, poate acționa asupra dezvoltării comunității în sine, având, bineînțeles, la bază puterile cu care este investit. Procesul elaborării bugetului pe acest an a început încă din luna ianuarie anului trecut, când au fost elaborate politicile fiscale și bugetare, au fost estimate veniturile și cheltuielile municipiului și în luna iunie au avut loc întâlnirile cetățenești pe cele 6 zone pentru a putea colecta propunerile cetățenilor, a inventaria problemele ridicate de aceștia și, bineînțeles, de a le prioritiza. Bineînțeles, elaborarea bugetului într-un cadru participativ și intensificarea măsurilor de raționalizare a cheltuielilor. Problemele prioritare identificate de aceștia, sau primele 5 le aveți prezentat, municipiului Focșani însumează 229.557.000 de lei. Este format din 3 componente. Bugetul este echilibrat, veniturile sunt în aceeași sumă, 229.557.000. Cheltuielile sunt în aceeași sursă. Aici aveți prezentat schematic componentele pe tipuri. O componentă importantă, investițiile, 11.736.000, care, adăugate la partea de cofinanțare a proiectelor europene, care înseamnă tot investiții, ridică ponderea acestora la 32% din totalul bugetului, deci este dedicat investițiilor. Dotarea publică, avem alimentările de gaze naturale la blocurile ANL, deci se finalizează lucrările începute anul trecut. La învățământ avem 691.000 de lei alocați pentru finalizarea lucrărilor la baza practică pentru elevi la Colegiul Economic, la Serviciul Voluntar pentru Situații de Urgență și calculatoare. Aici, după cum vedeți, este prezentat schematic categoriile de investiții. Mă numesc. Și toți domnii care sunt împreună cu dumneavoastră, care conduceți acest oraș. Cum te cheamă? Eu am rămas Tudosi Sterian, mă cheamă. Sau pe strada Odobești. Eu am rămas foarte surprins că pe strada noastră n-a venit niciun domn viceprimar sau un domn deputat sau consilier să discute și cu noi necazurile care le avem noi, oamenii mai în vârstă, care suntem majoritatea pe această stradă. Și aș vrea am citit în ziar străzile care se vor reface, se vor lua măsuri ca să fie o viață mai bună pentru cei care lucrează acolo, care stau acolo, și strada Odobești n-a apărut nici anul ăsta, nici anul trecut. Eu, la vârsta mea, consider că strada Odobești există în Focșani. Numai nu există aici la Consiliu.
Și vreau să spun că n-a fost nimeni pe acolo, pe la noi, să ne vadă necazurile noastre, să discute cu noi, să știm cine-i deputat, cine-i consilier, să știm dacă l-am votat sau nu, indiferent de felul politic care o face, că practic toți la un loc, cu toată politica care o facem, trebuie să ne unim, să facem ceva pentru oamenii de unde luăm taxe și impozite. Atât. Haideți să vă răspund un pic acum la ce mi-a zis dumneavoastră. Gaze, numai dumneavoastră vă puteți rezolva această problemă. Noi nu putem interveni. Când s-au privatizat, cei de la gaze s-au schimbat. M-a ascultat un pic și pe mine? Și vă rog frumos. De când s-au privatizat, cei de la gaz, de ofrare, au schimbat politica investițiilor. Iar dacă cineva vrea să-și tragă gaze, trebuie să-și le facă pe propriul buzunar. Ăsta este motivul pentru care dumneavoastră, dacă doriți să trageți toată strada, ar trebui, sau toată zona aia de acolo, depunem niște dosare. Noi v-am trimis niște fluturași și o să vă mai trimitem niște dosare la cei de la Distrigaz. Ei își fac un studiu economic dacă merită sau nu merită să investească și numai în acele condiții reușesc ei să-și introducă conducta, urmând ca acel raport să vi-l realizați dumneavoastră. Asta e legat de gaz. Motivul pentru care strada Odobrești, strada Mărășești și toată zona aia de nord a municipiului Focșani nu a fost prinsă decât în reparație anul acesta. În 2016-2020 se va deschide o nouă linie de finanțare privind aceste proiecte de integrare urbană. Așa cum facem acum, cum lucrăm la Sud și așa mai departe. Dacă în proiect nu reușim anul ăsta să prindem acest sau nu să scot la licitații, atunci vom ține cont de ce a spus dumneavoastră să intrăm pe strada Odobrești. Dar dacă cumva putem să prindem toată zona aia de reabilitare, este păcat de Dumnezeu să cheltuim acum niște bani ca peste 2-3 ani de zile să stricăm lucrările care le-am făcut acum. Deci în cursul anul acesta vom afla dacă avem posibilitatea să scoatem din nou un proiect din acesta cu refacere întregii zone de nord a municipiului Focșani.